Comedia nonconformistă a lui Ruben Östlund, The Square, o capă de operă care a luat pe sus croazeta anul acesta la Cannes, obținând Palm d'Orul, va fi proiectată în deschiderea festivalului, în premieră absolută în România, în București, dar și în toate orașele care vor găzdui ediții regionale. În țară, Le Film de Cannes va fi organizat între 13 și 19 octombrie la Brașov, la Cinema One, între 13 și 15 octombrie la Cluj, Cinema Victoria, între 20 și 22 octombrie la Timișoara, Filarmonica Banatul, Arad, Cinema Arta și Iași, Ateneul din Iași și 10 și 12 noiembrie la Suceava, Cinematograful Modern. Le Film de Cannes a Bucarest a adunat anul trecut peste 25.000 de spectatori în circa 100 de proiecții, urmând să prezinte și anul acesta filmele importante premiate la Cannes în prezența autorilor lor. Totodată, festivalul va continua să prezinte subtitulatura Le Film pour Cannes a Bucarest, cele mai importante filme românești care se pregătesc pentru festivalurile anului viitor. Le Film de Cannes a Bucarest a fost inițiat în 2010 de realizatorul Cristian Mungiu cu sprijinul delegatului general al festivalului de la Cannes, Thierry Frémaux. Programul festivalului va fi făcut public la începutul lunii octombrie pe www.filmedefestival.ro, iar biletele vor fi în curând disponibile pe site-ul eventbook.ro.